Povestea mea începe în 2014, când, în urma unei întâlniri cu cel care avea să mi devină partener în afaceri, am renunțat la tot ce înseamnă agitația marilor orașe, costume obligatorii, dar și la cariera mea în finanțe. Aveam să fac o schimbare radicală devenind fermier. Unde sunt 7 ani mai târziu? Iată-mă în județul Arad, la Zerint, cetățean olandez, cu familia stabilită în Ungaria și iubind nespus lanurile din fața ochilor mei, pe care le cultivam cu foarte multă grijă și atenție. Bioventura se numește ferma mea organică și se întinde pe o suprafață de aproximativ 400 de hectare. Producem cereale bio, în special greu spelta și comun, mazăre furajeră și trifoi. Nu este genul acela de poveste. Nu o să-ți spun cât de bune sunt produsele noastre pentru a face vânzare. Nu o să-ți spun clișeul bio este noul trend în materie de mâncare sănătoasă. Nu o să-ți spun cum am crescut cifra de afaceri ajungând la 1 milion de lei în 2020. Pentru că, sincer, nu cred că există o rețetă universal valabilă a succesului în afacere. Există ceva mai important pentru un business, și anume valorile și principiile pe care le are. Pentru mine, de exemplu, obiectivul principal este să lăs pământul mai bun decât era atunci când l-am luat. Și pentru asta m-am autosetat încă de la început următoarele 5 reguli. Respectăm natura și nu folosim chimicale, în ciuda tuturor pierderilor de profit. În general, preferăm să luăm în arendă pământ și mai rar să-l cumpărăm. Înțelegem conexiunea proprietarilor cu terenurile pe care le-am luat în arendă. Este motivul pentru care muncim cot la cot cu ei pământul lor. Chiar dacă avem în plan să ne creștem afacerea, nu insistăm că oamenii din localitate să-și dea pământul în arendă sau să-l vândă. Plătim întotdeauna pământul la prețul corect, adică la cel de pe piață, nici mai mult, nici mai puțin. Sunt Peter Bombelt, partener în cadrul Bioventura și cred că succesul în afaceri înseamnă să fii sustenabil, responsabil și onest. Desigur, contează și cifrele, pentru că trebuie să plătești angajații, furnizorii, taxele și nu numai. Dar principiile nu sunt negociabile. Ele sunt cele care mă ajută să dorm liniștit noaptea, să cred că există oportunități mai mari și, în principiu, să fiu mândru de businessul meu.